Noi suntem echipa surprize la tine acasă, da. Și astăzi cineva drag, cineva care pe dumneavoastră vă prețuiește și vă iubește din inimă, ne-a trimis aici. Cine ați bănuit dumneavoastră? Asta o să păi cine, întreba. Dacă Georgiana? Așa ziceți. Da. Nu mai bănuiți pe nimeni altcineva. Așa. Nu. Ia încercați dumneavoastră să bănuiți, că vă zic așa că nu e. Bine, sunteți aproape de adevăr, dar mai trebuie să mai încercați. Mai trebuie. Ia spuneți, pe cine mai bănuiți în afară de doamna Georgiana, să zicem. Hei, fata mea poate, Gabi. Așa, și în afară de dumneavoastră. Claudiu. Și în afară. Câți e? Cine? Marian, pe Marian nu l-ai numit. Domnule! Nu, și mai sunt, să știți? Da, o să vă spun eu la final. Toate persoanele care au contribuit la surpriză. Până atunci, dați-mi voie să vă dau tortele. Elena? Așa, haideți că mă ți-a adus să vă toți, toți copiii. Toți copiii, ginerii, Nora și copiii dumneavoastră. Avem aici torpelețul, dacă mă ajutați și-l puteți ține. Da. Avem aici un suport care spune în felul următor. Te iubim, mama. Sunteți foarte importantă pentru copila și dumneavoastră. O să vi-l las aici. Cine aici, și o sticluță de șampanie. Să o beți sănătoasă alături de cei dragi. Doar că să știți că noi încă ne-am terminat. Mai am pregătit pentru dumneavoastră și o melodie. Și o să am la final să vă transmit și un mesaj. Haideți să auzim. Cel mai frumos cuvânt rostit pe acest pământ, atât de drag și sfânt, mama. Ce dulce uimitor, mereu atrăgător, șoptim noi cu mult dor, mama. Mama mea, tu ești goana vieții mele pe pământ. Și haideți să suflăm și lumânărele, să vă puneți dumneavoastră și o dorință. Da. Haideți să auzim și mesajul pregătit pentru dumneavoastră. Un mesaj care vine din inimă cu multă, multă recunoștință pentru dumneavoastră și spune așa: la mulți ani, dragă mamă, să ai mereu parte de împlinire sufletească și niciodată să nu știi ce-i tristețea. Să știți că vă iubim enorm de mult și pe tine și pe tati. Sunteți foarte importanți pentru noi. Dacă voi sunteți bine și noi suntem bine. Cu drag, fiul dumneavoastră, domnul Marian, soția Georgiana, fata Gabi, ginerele Florin, fiul Claudiu și Nora Jenny, fiul Ionel și soția Elena, cu nepoții dumneavoastră David și Nicola, Dori și Sorina, Nicolas și Florin. Mulțumesc! Doriți și dumneavoastră să le transmiteți dumnealor câteva cuvințele? Da, să fie sănătoși. Să aibă grijă de copii, da?